Cifrele alarmante privind numărul mare de arderi necontrolate înregistrate anul trecut la nivelul județului Hunedoara au pus pe jar autoritățile județene, Hunedoara ocupând un loc rușinos 3 pe țară la incendierea miriștilor. Astăzi, Garda de Mediu, Jandarmeria, Apia și ISU s-au constituit într-un grup de lucru pentru a pune la punct o strategie unică prin care numărul incendiilor să fie limitat. Având un loc 3 pe țară anul trecut ca incendii de vegetație, ne-am întâlnit într-un grup de lucru la solicitarea inspectoratului pentru situații de urgență, împreună cu APIA, și am discutat pe partea tehnică ce se poate face pentru prevenție, limitare, evitarea acestor situații, urmând ca materialul rezultat la final să fie supus votului în Comitetul Județean pentru Situații de Urgență, prezidat de către domnul prefect, și care va fi un regulament județean pentru toate instituțiile publice, instituțiile private și cetățeni. Noi am hotărât să facem un sistem de patrulare împreună cu poliția, jandarmeria, bineînțeles ISU, APIA și Garda de Mediu, urmând să ne stabilim niște zone de risc pe care vom merge împreună și vom prelucra acele părți din lege care prevăd interzicerea arderilor deșeurilor.